Ziua bună, dragilor! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și vă spun bun venit în bucătăria mea ca să facem împreună o fabuloasă prăjitură, mai precis o tartă cu o crustă fină cu unt umplută cu smochine și delicioasa cremă de migdale numită frangipan. Nu e deloc greu de făcut și are un gust absolut fabulos, așa că vă invit să vă notați ingredientele. Pentru aluatul de tartă am folosit 200 de grame de făină și încă puțină pentru presărat planul de lucru, un praf, 4 grame mai precis, de sare fină, un plic de zahăr vanilat bourbon, 150 de grame de unt cu 82% grăsime foarte rece, un ou mic și doar la nevoie câteva linguri de apă rece cât să se lege aluatul, dar veți vedea că de data asta chiar nu a mai fost nevoie. Să umplu tarta am folosit odată pentru crema frangipan 175 de grame de migdale blanșate, adică fără coajă, 130 de grame de unt cu 82% grăsime moale la temperatura camerei, 130 de grame de zahăr, un plic de zahăr vanilat bourbon, 2 ouă mici și, opțional, 25 de ml de coniac vin ars de bună calitate. În plus, mai e nevoie de 4-5 smochine coapte, dacă sunt micuțe, sau 3-4 dacă sunt mai mari, puțin unt și puțină făină pentru tapetat forma de tartă și, opțional, zahăr pudră pentru finisat la final. În castronul mixerului pun făina, sarea și zahărul vanilat bourbon. Adaug untul rece de la frigider, tăiat în cubulețe. Am montat deja accesoriul în formă de capa la mixer și îl pornesc la viteza cea mai mică. Las mixerul să lucreze și, între timp, într-un castronel separat, sparg un ou mic și îl bat cu furculița. În doar 2-3 minute, untul și făina se omogenizează, iar ceea ce urmăresc este această textură asemănătoare unui nisip umed cu mici pietricele. Cu mixerul funcționând în continuare la viteză mică, adaug oul bătut și doar dacă aluatul nu pare să se lege, voi adăuga și câte o lingură de apă rece. Doar că aluatul meu s-a adunat deja în bulgăraș, clar nu are nevoie de mai multă umiditate, așa că opresc mixerul. Între timp am uns cu puțin unt și am tapetat cu făină o formă de tartă cu diametrul de 21 de centimetri, am scuturat făina în exces, iar acum presar blatul cu făină și imediat răstorn bulgărașii de aluat din castron. Îi adun la un loc, îi presez puțin cu palmele să obțin un bloc compact și, cu sucitorul, întind aluatul într-o foaie de 4-5 mm grosime. Mă asigur permanent că am un pic de făină sub aluat, nu cumva să se prindă de blatul de lucru. Când foaia e destul de întinsă, rulez aluatul pe sucitor, uite, îl ridic cu ajutorul acestuia și îl derulez apoi deasupra formei de tartă, lăsându-l să alunece la locul lui. Mulez aluatul în formă, presându-l ușor de jur împrejur, iar excesul de aluat care depășește forma îl îndepărtez cu un cuțit. Imediat dau forma de tartă la frigider pentru 30 de minute. Între timp mi-am pregătit ingredientele pentru umplutură. Migdalele blanșate, întregi încă, dar așa cum am spus puteți folosi și migdale deja măcinate, zahăr, pentru că în aluat n-am folosit zahăr deloc, apoi untul moale, vanilia, 2 ouă mici, vin arsul sau coniacul opțional, dar care dă o aromă superbă și, chiar dacă le prezint la final, rodul principal este al smochinelor bine coapte, care se combină superb cu tarta frangipan. Primul lucru de făcut, am măcinat migdalele cu râșnița de cafea. Am adăugat o lingură bună de zahăr deodată cu migdalele, astfel prevenind ca în timpul măcinării să devină pastă. Pornesc cuptorul cu căldură de jos și de sus, temperatura de 190 de grade Celsius. În castronul mixerului am pus deja 130 de grame de unt moale la temperatura camerei și zahărul, adică 130 de grame, mai puțin o lingură pe care am adăugat-o la măcinarea migdalelor. Am adăugat și un plic de zahăr vanilat bourbon. Acum voi mixa totul la o viteză medie până când untul cu zahărul se spumează. Pe rând, adaug peste untul cu zahăr câte un ou, mixând bine după fiecare. De câteva ori opresc complet mixerul și, cu o spatulă flexibilă, răzuiesc bine castronul de crema de unt care aderă de acesta. În final, adaug migdalele măcinate și omogenizez bine cu crema de unt și ouă. În timp ce mixerul funcționează în continuare, adaug și coniacul, care, repet, e opțional. Înainte de a umple tarta cu crema frangipan, nu mai trebuie decât să tai frumoasele smochine în sferturi.
Un bun prilej să mă las încântată de frumusețea culorilor lor. Am scos forma de tartă din frigider chiar acum, iar aluatul, iată, e foarte bine întărit. Acum transfer toată crema de migdale cu unt din castronul mixerului în forma de tartă. Răzuiesc bine castronul cu o spatulă flexibilă pentru că această cremă e prea bună ca să o las în urmă lipită de pereții vasului. Cu spatula nivelez bine crema la suprafață, apoi aranjez sferturile de smochine pe care le așez delicat pe suprafața cremei fără să le apăs. Și gata! Tarta e gata de cuptor, care deja e încins la 190 de grade Celsius. Am dat tarta la cuptor așezând-o pe poziția imediat inferioară înălțimii medii. Am menținut temperatura de 190 de grade timp de 10 minute până ce compoziția frangipan a început să se umfle ca un sufleu, apoi am redus temperatura la 170 de grade Celsius și am continuat coacerea încă 50 de minute. După un timp total de o oră, iată, tarta mea e rumenă și bine coaptă și miroase atât de frumos. Acum o să las tarta să se răcească pe un grătar pentru patiserie înaintea servirii. După ce s-a răcit bine, am scos tarta cu mare grijă din formă pentru că e fragilă și am transferat-o pe un platou. Acum o finisez cu puțin zahăr pudră, doar un strop și devine încă și mai drăguță decât era. Și cam asta a fost povestea ispititoarei tarte cu smochine și cremă frangipan. Dragilor, eu abia apuc să o savurez. Cred că v-am ispitit și pe voi. În cazul ăsta, dacă vreți să încercați rețeta, vă invit și pe blogul meu. Linkul îl găsiți atât în descrierea videoclipului, cât și, uite-l, a apărut în stânga sus a ecranului. Sper să vă placă și dacă vă va plăcea, nu uitați să o distribuiți și prietenilor voștri de pe rețelele de socializare. Dacă tot am zis de rețelele de socializare, ca de obicei vă aduc aminte că pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, iar dacă încă nu v-ați abonat la canalul de YouTube Laura Laurențiu, să știți că ăsta rămâne locul principal în care vin mereu cu noi rețete și idei delicioase, așa că vă invit să o faceți. Pe curând!